Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să începem cu acest oracol, să vedem destinul tău, să vedem ce mesaje are acest oracol care se numește Destin Sacru. A ieșit deja primul mesaj, dar mai sunt ghidată să mai extrag încă unul. Au ieșit mai multe. Da? Văd aici un moment de purificare. Probabil este un moment în care tu afli un adevăr. Este un moment în care vrei să-ți faci ordine în viața ta. Vrei să-ți clarifici ceva anume. De asemenea, văd că este un moment în care vrei să strălucești, vrei să înflorești. Văd o bucurie pentru tine în acest moment. Da? Și văd faptul că în acest moment poate te afli într-un proces de iertare, poate vrei să te ierți pe tine sau poate este nevoie să ierți o persoană anume care cândva te-a făcut să suferi. Însă cărțile spun clar că această iertare te-ar putea ajuta să te purifici, te-ar putea ajuta să ajungi la cel mai înalt nivel al tău în acest moment. Da? Emoție și rațiune văd aici. Cumva mereu este nevoie de un echilibru pentru tine. Văd ceva legat de o călătorie pentru tine și de o veste bună pe care o primești. Are legătură cu o persoană care este foarte flexibilă, este o persoană care știe foarte bine să se muleze după problemă, cineva care știe foarte bine cum anume să rezolve o anumită situație. Hai să vedem în continuare ce trebuie tu să cunoști, care sunt mesajele pentru tine. În continuare văd un mesaj pe care îl primești de la distanță sau este un mesaj în legătură cu o călătorie pe care tu o ai de făcut. De asemenea, văd aici că poate aștepți o veste de la o persoană, poate este pentru unii o relație la distanță, de ce nu? Sau mai văd cineva care vine în vizită, cineva care vrea să se îndrepte către tine. Este o persoană care este foarte, foarte atentă la detalii. Este o persoană foarte puternică, o persoană care se simte împlinită. Da? Și văd aici pentru tine, uite, dacă aștepți un răspuns din punct de vedere financiar, atunci să știi că acesta este pozitiv. Avem mesajul abundență. Este clar aici o veste bună pe care tu o vei primi în viitorul foarte apropiat. Este vorba despre o sumă de bani, este vorba despre niște cuvinte frumoase pe care le primești, care ție personal îți vor da mult mai multă încredere în tine. Da? Ok, hai să vedem acum și tarotul ce mesaje are în acest moment, ce trebuie tu să cunoști. Ce mesaje are tarotul pentru tine? A ieșit prima carte, Regina de Spade. Regina de Spade. Din nou se amplifică acest mesaj cum că viața ta în acest moment se află într-un moment de purificare. Se află într-un moment de clarificare. De asemenea, văd o legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar văd clar aici, pentru unii dintre voi, și un moment în care reușiți să vă faceți ordine, reușiți să vă clarificați ceva în viața voastră. Văd o persoană foarte sigură pe ea. Mai văd de asemenea un moment în care tu reușești să te eliberezi din niște situații dificile. Da? Poate unii dintre voi vă concentrați foarte mult pe carieră, pe viața profesională. Și mai văd și o femeie aici matură, asumată, poate să fie o femeie care s-a despărțit de curând sau poate chiar discutăm despre o persoană matură, cineva care gândește foarte mult lucrurile și nu le simte atât de mult. Împărăteasa. Da? Din nou se repetă mesajul acesta de abundență. Ok? Deci dacă aștepți un răspuns pe zona aceasta,
Acesta este pozitiv. Ok. Apoi avem aici 9 de cupe. 9 de cupe, 2 de spade. Deci văd aici că urmează să ai parte de o bucurie foarte mare. Văd un noroc pentru tine în acest moment și de asemenea văd că această bucurie pur și simplu te poate lăsa fără cuvinte. Nu știi ce să mai spui, nu știi cum anume să mai reacționezi. Te văd împlinit, mulțumit. Deci dacă aștepți un răspuns, repet, acesta este pozitiv. Acesta este pozitiv. Să vedem în continuare. Această bucurie, acest răspuns, dacă vrei, te va determina să vezi lucrurile cu alți ochi, dintr-o altă perspectivă. Și uite, avem apoi arcana majoră, nebunul, o nouă cale, un nou început. Poate chiar este un moment în care tu vei avea parte de o surpriză foarte, foarte plăcută sufletului tău, o veste foarte bună care apare, asta văd clar. Și mai văd că în viitorul apropiat vei reuși să rezolvi ceva într-un mod non-conformist, adică într-un mod total diferit față de cum au făcut-o ceilalți, sau reușești să rezolvi ceva într-un mod diferit față de cum ai procedat tu până acum. Pentru că știi foarte bine că atunci când acționezi în același mod, da, în legătură cu o situație, nimic nu se schimbă și atunci e nevoie să faci lucrurile diferit. Hai să vedem în continuare care sunt mesajele pentru tine. Ce este cu acest nebun? 9 de bâte. Da, se pare că îți va fi puțină teamă în legătură cu această cale, în legătură cu acest drum. Cărțile spun să nu abandonezi, să rămâi acolo, pentru că tot ceea ce înseamnă început este dificil, pentru că nu cunoști multe lucruri, nu știi despre ce este vorba. Și ce este clar că apare, da, o noutate. Și mai văd aici un compromis, da? Un compromis în care cineva se bagă sau pentru alții poate să fie vorba despre faptul că nu știu, cuiva este teamă de o nedreptate, este teamă de un compromis. Aici cărțile îți recomandă o mai mare atenție, poate chiar pe zona aceasta sănătății sau poate chiar pe zona aceasta financiară, poate chiar vei rămâne surprins de o veste pe care o primești, dar văd și o persoană care cumva renunță la ceva anume. Da? Văd o persoană care vine către tine, poate chiar îți oferă o vorbă bună, te scapă de această senzație de singurătate. Iar dacă aștepți un răspuns legat de o problemă de sănătate, să știi că acest răspuns vine și este pozitiv pentru tine. Da? Pentru că văd, uite, o întâlnire cu o persoană dragă ție. O întâlnire. Hai să clarificăm puțin, vreau să vedem ce aduce nebunul, pentru că este singura arcană majoră care vorbește despre faptul că tu vei avea parte de o surpriză foarte mare. Are legătură cu o veste care poate inițial nu îți place foarte mult, legată de un drum sau o veste care apare de la drum. Poate este un e-mail, poate este un mesaj pe care îl primești de la cineva, niște declarații pe care persoana asta le face și care sunt destul de ciudate, aș zice eu. Văd o schimbare care are legătură cu un final, da? Și schimbarea asta cumva te va surprinde pe tine foarte mult. Și văd aici un prieten, o persoană fidelă, o persoană sinceră care îți este alături, care te ajută. Cineva care te susține fie financiar, fie este o persoană care încearcă să îți ofere această stare de siguranță, cumva încearcă să te aline în această situație. Da? Simt eu că în unele cazuri tu afli aici un răspuns sau afli un adevăr care
cumva va purifica viața ta, așa cum spunea și oracolul. Deci apare o purificare aici. Cineva își iese din minți sau cineva reacționează într-un mod foarte, foarte ciudat. Da? Hai să vedem puțin și acest oracol, ce vrea să-ți transmită, ce trebuie tu să cunoști în acest moment. Uite, și că primești o veste de la drum. O veste de la drum. Și are legătură poate cu o femeie, poate are legătură cu o persoană ușor supărată. Dar această veste care apare, văd aici, uite, va schimba destul de mult lucrurile pentru tine. Va schimba destul de mult lucrurile. Poate vine o prietenă, vine cineva către tine și îți dă o veste și chestia asta schimbă foarte mult treburile între voi. Însă atenție puțin și la un dușman sau la o persoană pe care o credeai într-un anumit fel și uite că acum te trezești că nu mai este așa. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, însă simt nevoia să mai extrag un ultim mesaj pentru cei care ați rămas alături de mine până la final. Ce zic îngerii? Îngerii vorbesc clar despre un nou început. Ți se spune să te uiți mai departe spre un nou început, spre o nouă viață, spre o nouă etapă. Poate să fie o nouă prietenie sau poate să fie vorba despre o nouă etapă într-o relație de prietenie. De ce nu? Și ți se spune, nu știu, unii e ca și cum semnați un contract sau faceți ceva. Ideea este că vă iese ceva ați propus, doar că o să vă surprindă niște declarații a unei persoane. Da? Ți se spune felicitări, este timpul să celebrezi. Da? Trebuie să celebrezi ceva, să te bucuri de ceva anume. Dragii mei, gata, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, sper că ți-au fost de folos aceste informații. Te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. De asemenea, îți reamintesc de previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube și de asemenea îți reamintesc și de aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte în fiecare zi de culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine. De asemenea, tot acolo ai parte de citiri de viitor, citiri personalizate, oricând ai nevoie de un sfat sau de o ghidare, mă găsești acolo cu mare drag. Și menționez faptul că aplicația este gratuită, deci te aștept cu drag acolo, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.